Ahoi! Dobry den! Bine ați venit la un nou vlog. Enjoy Family Travel de aici din vecini. Suntem în Praga, în videoul vecin, da? Sunt vecinii noștri, mai îndepărtați puțin. Da. În videoul acesta vă vom spune câteva tips and tricks, unde să mâncați în Praga, Unde să mergeți, unde să dormiți, unde să nu parcați. transport în comun. Da, transport în comun. Vom încerca să atingem cât mai multe dintre informațiile care vă pot fi utile. În link veți găsi video cu principalele obiective pe care le puteți vedea în Praga. Dacă mai ai tu de spus ceva, dacă nu, pornim cu primele chestii. Eu ce să pornim. Haide! Hotelul sau spațiile de cazare. Sunt diverse. Veți avea o grămadă de variante, nu insistăm de unde să vă luați. Pentru noi ce a fost important a fost locul de parcare gratis și micul dejun inclus. Da, pentru că veți vedea în Praga și dacă aveți loc de parcare, acesta vă poate costa între 10 și 25 de euro pe noapte, ceea ce eu consider că e un preț destul de mare pentru a parca, așa că noi ne-am ales acest hotel. Camera e normală, nimic deosebit, micul dejun, după cum vedeți în imagini, este cam tot ce trebuie. N-am avut bere la mic dejun, asta am suferit eu, dar voi avea timp pe parcursul zilelor din Praga să bem și bere. Am zis că am ales hotelul din cele două motive, dar mai există un motiv. Să fie aproape de mijloacele de transport în comun. Pentru că din punctul nostru de vedere, dacă veniți în Praga, merită să folosiți mijloace de transport în comun. este foarte bine pus la punct, cum să zic, transportul public în Praga, autobuze, tramvaiele circulă foarte bine, metrou și chiar și linii de tren către cartierele limitrofe. Pentru a lua un bilet e foarte simplu, aveți mai multe variante, ori folosiți una dintre aplicațiile de telefon mobil pentru Android sau iOS. Vă lăsăm în descriere link către cele două aplicații. Sau direct din mijlocul de transport în comun. Foarte simplu, cu cardul vă luați un bilet valabil 30 de minute sau 90 de minute pe toate mijloace de transport. Da, posibile. Bineînțeles, Uber, Bolt am văzut, n-am văzut Uber. Vreau să le fac reclamă, nu l-am folosit. Foarte multe trotinete am văzut cât ne-am plimbat prin Praga, chiar și biciclete de la Lime sau chiar de la Cred că erau, nu știu exact, municipalitate. Vă veți descurca foarte bine cu transportul în comun, nu cred că aveți nevoie de mașină, mai ales că locurile de parcare sunt insuficiente. Și circulația la orele de vârf e un coșmar, cel puțin am văzut noi din tramvai, se stă mult în coadă. Puteți rata această delicatesă dacă treceți prin Praga. Ce este, de fapt, este acel furtoșcolaș pe care îl știm noi clasic, făcut de vecinii noștri maghiari, dar cu ciocolată și înghețată. Sau ceva fructe, depinde cum doriți. Un 1.500.000 de locuitori, cei pe care îi vedeți toți sunt turiști. Dacă mă întrebați când să veniți în Praga, v-aș răspunde că oricând puteți veni în Praga. Este iarnă, ninge, dar după cum spune și cealaltă parte din Enjoy Family Travel, nu există vreme rea, ci doar haine nepotrivite. Așa că oricând veniți în Praga, aveți ce vedea. E adevărat că dacă veniți iarna, e mai frig și probabil că terasele sunt închise și poate nu veți bea atâta bere. Dar oricând Praga poate fi vizitată.
Dacă tot v-am vorbit despre tramvaie, v-am vorbit despre cazare, un alt trick ar fi să veniți cât mai devreme. Dacă aveți mai multe zile. Dacă vreți să vedeți anumite obiective turistice la adevărata lor valoare, vii devreme. Praga este un oraș aglomerat. Dacă aveți mai multe zile, fixați-vă obiectivele pe care vreți neapărat să le vedeți în ritmul vostru și cu cât mai puțină lume și luați-le pe acelea primele. Uitați-vă în celălalt video al nostru, veți vedea cum am văzut noi ceasul astronomic, celebrul ceas astronomic și cum este acum. Așa este acum. Diferența este de doar 2 ore. Da. Trezește de dimineață, departe ajunge. De ce? Aveți și reducere la prețuri în momentul în care vă cumpărați intrările în anumite obiective sau dacă vă luați pasul acela. Este un pas care vă permite intrarea în mai multe turnuri. Dacă veniți între ora 9 și 10, aveți 50% reducere. Deci nu numai că nu aveți aglomerație în locul sau locurile pe care vreți să le vizitați, ci este și mai ieftin. Așa că trezirea de dimineață... Soțul meu a spus că cana aceea e urâtă, că virgulă cana aceea e urâtă. Astea sunt comentariile, eu vreau să vă vorbesc despre bani, câți bani, cum bani, ce bani, cu card, fără card. Și a zis că soțul ei a spus că e urâtă cana. Într-adevăr era o urâtă cana, era o chinezărie. Acum să vă spun despre cu ce să veniți, bani cash sau card. După 2 zile aproape am putut plăti cu cash peste tot. Card, vrei să spui, cred că? Nu, cu card, îmi cer scuze, m-a enervat cu cana. Am putut plăti cu card peste tot. Cred că singurul loc în care a trebuit să plătim cash este cantina la care am mâncat ieri, în restaurant. Da, care era mâncare specific cehiască. Dar în rest, eu zic că vă descurca cu cardul foarte bine. În cazul în care vreți să veniți cu cash la voi, nu schimbați în zonele centrale. Acolo sunt cele mai multe case de schimb valutar, dar sunt și cele mai multe sau cele mai mari adaosuri sau cele mai multe schemuri, probabil. Chiar dacă e specifică că acel comision este 0. Nu este așa. Moneda națională este coroana cehească, chiar dacă ei sunt în UE și în Schengen. Folosesc coroana. 1 euro este aproximativ 24 de coroane, sau altfel spus... În lei ar fi... 1 leu egal cu 5 coroane. 5 coroane, da. Am zis că vă povestesc și despre altceva, despre Cehia, Praga. Cred că nu mai e cazul să vă spun că este number 1 în lume la consumul de bere în lume. Da, cred că în lume sau în Europa, nu știu, dar cred că în lume. E vorba de 129 de litri pe, să zice la noi român, pe cap de vită forajată. Gândiți-vă că Franța are 33 de litri. Nu vă încurajez să beți bere sau consumați responsabil. Dar e extraordinară berea din Praga, așa că gândiți-vă bine când veniți. Prețul unei beri variază de la 2 euro, 2-3 euro o bere la halbă în plin centru și la mai puțin de 1 euro în zonele limitrofe. Ca un fapt divers vreau să vă spun că dimineața când am fost unul dintre obiectivele pe care le puteți vedea în celălalt video cu obiectivele din Praga, până la ora 9 bea bere aici în Praga. A venit trenul. Asta este o experiență care merită încercată. Un restaurant în care berea vă este adusă cu trenul. Nu doar berea, și mâncarea. Da. Bună mâncarea și interesantă experiență. Acum, apropo de mâncare în Praga, o masă luată rapid, probabil un fast food sau... Există destul de multe. Sau la cantină unde am mâncat noi, undeva... Cantină unde a fost mâncare tipic cehiască. Da, 4-5 euro, o masă în centru, la localurile, restaurantele din centru, probabil că va costa 20 de euro de persoană.
Foarte multe opțiuni de a alege, de la mâncare thailandeză am văzut. Chinezească, vietnameză. Până la urmă este o locație supraturistică, așa că aveți de unde alege, nu veți Muri de foame. muri de foame, da. În ultima instanță un sandwich făcut de la, am văzut și asta, am văzut pe traseu, un sandwich făcut de la Lidl cu o pâine și niște... Noi am încercat de toate, adică și unde mănâncă localnicii și unde mănâncă turiștii, locuri mai inedite, ca cel cu trenurile. Bună mâncarea, asta este concluzia. Cam astea au fost experiențele trăite în Praga, cam astea au fost informațiile despre Praga. Nouă ne-a plăcut Praga. Foarte mult, Sperăm în că, ciuda aglomerației. sperăm că e un oraș foarte vizitat, v-am spus mai devreme, v-am spus că e 6-8 milioane de vizitatori. Sperăm că v-au plăcut, sperăm că v-au fost utile informațiile. În cazul în care mai aveți întrebări și dacă vă putem răspunde, ne lăsați în coment. V-am mai spus, am mai făcut un video cu principalele atracții, îl vedeți aici sus în link și în descriere îl găsiți. Alte informații și linkuri găsiți în descriere despre, v-am spus, bilete de tramvai, etc. Nu vă mai ținem. Dacă chiar v-a plăcut, pe noi ne ajută un like. Vă mulțumim că ne-ați urmărit din Praga. Vă salutăm și ne vedem în următorul vlog. Pe data viitoare. Bye! Soțul meu a spus că cana aceea e urâtă, că virgulă cana aceea e urâtă. Multe dintre obiectivele pe care le veți vedea Citește! când e roșu. Acum. A pornit? Asta e roșu, nu vezi? Nu văd roșu, tot e roșu acolo. Eu am zis că nu vorbesc nimic, știi? Și o colas pe ea. Ce vorbește mă tu? Las-mă pe tine. Măcar taci. Asta o montăm după aia.